vă, ce aveți? Ce aveți? Ia ridicați-vă de acolo și spuneți. Ce aveți voi de sunteți așa necăjiți așa? Ne-a ascultat el la română, taș, ne-a pus notă mică. La română? Da. Păi la ce la română? La Eminescu. La Eminescu? Și ce v-a ascultat? Poezii sau ce? Da. Poezii, da. Și a știut? Am știut vreo poezii, dar ne-a pus notă mică. Ia uzi, bă, și ăștia. Ia zice, dar și voi a știut poeziile, nu? Păi da. Ia ziceți-mi și mie. Ia. Ce te legeni, de Mihai Eminescu. Foarte bine, ia. Ce te legeni, codrule? Așa. Că de când nu te-am văzut... Oleo, vai de cap. Așa se spune, mă, o poezie. Băi, am amestecat primul vers din Ce te legeni cu ăla din Codrule, Codruțule, Revedere, Codrule, Codruțule, ce mai faci, drăguțule? Că de când... Ce... Păi, da, da, e tot Codru. E tot Codru, hai de capul vostru. Băi, o poezie se spune primul vers, legat de al doilea vers și așa mai... Eu am zis așa și tot degeaba. Tu ce ai spus? Somnoroase păsărele de Mihai Eminescu. Ies eu. Somnoroase păsărele de Mihai Eminescu. Somnoroase păsărele de Mihai Eminescu. Hai, mă, zi! Hai, bine, o leacă, că m-ai zăpăcit de tot. O secundă. Somnoroase păsărele, pe la cuiburi se adună, noapte bună. Oh, de noaptea e din capul vostru, bă. Noapte bună în capul vostru. Stai că eu știu ce am greșit. Mi-am dat seama ce am greșit. Ce te lege în codrule? Așa. Fără ploaie, fără vânt. Și? Pe așa. Mă, uleo, lăsați-mă în pace. Gata, nu mai... Nu știți, bă, să spuneți poezii, dar a avut dreptate ăia. Cobori în jos, iubitul meu, și alintă-mă frumos. Nu mai scuipa din BMW semințele pe jos. Dar cum vrei, fă ca să cobor. Au, nu înțelegi păpușa? Asta e mașină, nu tractor, nu știu să deschid ușa. Ce te hulbezi la mine așa? Ia și sună-l pe tata, că de cobor de aici și ia te mângâi cu lopata. Și se tot duce. S-a tot dus de dragul unui copil. Perpedes până la tasul sus, că nu avea mobil. Și tasul atunci când o văzu, se îndrăgosti orbește. Odată negru se făcu, nici nu ziceai că-i pește. Așa cum știe mai frumos, începe și-i vorbește. Cum vânătorul întinde în crâng la păsărele când s-o întinde stâng, tu să-l cuprinzi cu gura. Și sânii tăi nemișcători sub ochii mei rămâie. Dar te-o întoarce pe la spate, te înalță de călcâie. Nu vreau poziții pe ales. Nu știu cum aș începe. Dar când auzi de doggy style, vreau să te întorci, pricepe. Cobori în jos, luceafăr bun, alunecând în mine. Vreau să te simt ca pe un tun, să mă proptesc în tine. Că mie îmi place mai hardcore, să fiu bătută îmi place. Să dai cu mine de covor, să mă iubești, măi drace. Să-mi spui cuvinte de omor în timp ce mă dezbraci. Să mă înfierbânte un fior acolo între craci. Și prins de-al tău, drăgan, să mă supun aș vrea. Să dai cu mine de tavan, tu dinți de tinichea. Că ești frumos cum numai în vis un înger să arată. Iar poziția ce ai descris, hai să o facem odată. Intrând în cercul meu cam strâmt, norocul ți-l petrece. Ca mortul să se simtă viu, să nu mai fie rece. Și uite așa, drăguții mei, a mers ea, Cătălina, cu cheile la Cătălin și a deschis mașina. A fost o dată ca în povești, a fost ca niciodată din Rude Mare. Împărătește-o prea frumoasă, bă. Să imit asta? Nu să o imiți, să o spui tu. A fost o dată ca în povești. A fost ca niciodată. Din Rude Mari împărătești. E clar. O prea frumoasă fată. Dar de ce ai ales să o spui așa? Dar nu poți să mi-o spui simplu? Te rog eu frumos, spune-mi-o simplu. Spune-mi-o ca și cum mi-ai spune bună ziua. Spune, a fost o dată ca în povești, a fost ca niciodată. Din Rude Mari împărătești, o prea frumoasă fată. Simplu. A fost o dată ca în povești. Nu, interpretez. Hai mai senin un pic. Interpretez, bun. Nu senin. Spune tu, cum mai spune tu. Ia, spune-o. A fost odată ca în povești, a fost ca niciodată. Ia închipuiesc că spui aceste două versuri unor copii de 5 ani. Uite, noi doi. Doi copii noi de doi suntem doi copii de 5 ani. Doi copii de 5 ani. Și tu ne reciți poezia.
Ia vină cu aici. A fost odată ca în povești. A fost ca niciodată. Din rude mari împărătești. O prea frumoasă fată. Sună ca în libidinos. Ok, și acum spune-le chestia asta ca și cum tu știi foarte clar că urmează să te omoare. Sunt ultimele chestii pe care poți să le spui lor. A fost odată ca în povești. A fost ca niciodată. Din rude mari împărătești. Apoi ceva, joci frica? Deci, da. A fost odată ca în povești, a fost ca niciodată. A fost odată povești, a fost odată povești ca niciodată. A fost odată ca în povești. A fost odată ca în povești. A fost ca niciodată. A fost ca niciodată. Și acum, a fost odată ca în povești, a fost ca niciodată. A fost odată în povești. Nu. Băi. Deci, hai să o luăm așa, fii atent. Băi, deci exact așa încercam să o învăț pe străbunica mea să spună teleenciclopedia. N-a reușit 40 de ani. De ce nu reușesc? De ce? Ia spune teleenciclopedia. Teleenciclopedia. Un picior de plai, o râpă din rai, iată să scălâmbă, venind ca o strâmbă, trei turme de miei să te p*** cu trei ciobănei.